bună. Nu am că ești acolo deloc, dar vreau să-l capțin. Nu am că ești acolo, dar stai să vreau ăsta de aici. Așa. Și după, cred că de-aia astea pe acest videoclip. Arată exact ce să ne jucăm. Și acum arată tot seara. Și o să ne jucăm niște... Ca să vedeți acest aici 3 simulator. Mai m-am jucat și l-am păstrat acolo. Trebuia să ne fac acolo, dar apoi m-am jucat multe jocuri. Ca să nu mai mușcat de mult. Vreau să schimb cu fundalul. Vreți? Hai să schimb fundalul. Dacă zic bun fundal. Stai că așa. Bun fundalul ăsta? Teribil. Așa. Acum trebuie să așteptăm să vină trenul. Dar vreau și eu să pun bicini. Nu. Cu spatele nu pot. Bă, dar nu puteam să-l dau cu spatele. Dar cred că trebuiam să dau mai puțin. Nu știu, cred că trebuiam să dau mai puțin. Așa e bine. Stai că sunt aici. Stai că sunt hacker, bă. Bă, sunt hacker, nu sunt hacker, să știți. Dar chiar parcă sunt unde bine, nu știu dacă sunt chiar hacker. Amor. O să mă închid oare? Intrați. Mai intră cineva? Trenul se închide. Hai, dacă nu mai vine nimeni. Dar nu atâta. E bine, nu? Următoarea stație e cam departe. Nu, e cam la 1 kilometru. Uitați-vă. Uitați-vă acolo, uitați. Vedeți acolo, 7, sunt sigur că mai e 47
31, 31 și o să ajung, uite stați asta, în 31. Se deschid ușile. Hai, intrați. M-a întrebat cineva? Cred că nu mai este. Cred că au ieșit toți. Și acum mă duc la altă stație. Se închid ușile. Și acum ne ducem la altă stație. Să luăm alți pasageri. Că acum trenul nostru e gol. S-a bubuit. Ce trebuie mai aici la mă? Cred că e următoarea uitați stația aici. Balanese. Am intrat în stația Balanese. Blancnese. Nu știu să zică. Bine știu să zică, da. Blancnese se numește. Chiar nu știu cum. Între pasagerii. Au intrat toți, hai că mă uit. Uite că mai intră, nu? Au intrat toți dintr-o dată. Se închid ușile. S-au închis, da, s-au închis. Și hai să mergem. Distanța este la 1 kilometru. Era 1 kilometru. Mai ales că și se rotește.
aruncă ceasul. Ufic. Bă, dar ce? Cuțu. Ne. Are bine. Ce-am făcut eu? Bă, da, am dat să vedeți. Le-am de la acest video niște bune de bine. La soare. Că bate ăsta pe aceea, avem mai tăi copac. Și așa, vedeți și nu știu dacă vede pe cameră, dar acum nu mai să vedeți. Asta multă soare, asta bune. Nu plâng, să știți. Asta ce-au cu ăștia? Stai să pun. Așa, gata. Am revenit. Scuze că am venit așa. Nu e bun. Dar, 1000, nu e 1000, nu? Da, nu e 1000. Bă, uitați la ce stații am mers pe rând. Câți pași ai zis? Mai conduc? Stai să nu mai conduc. Vă place stilul meu? Am aproape la fel ca fratele meu, dar fratele meu are părul albastru. Are părul albastru. Nu o să dau numele, da? Ia, bă, și fugează. Ce se întâmplă dacă efectiv... Stai mai serios. Stai că mai am aici un minut. Ce se întâmplă dacă sar pe șire? 3, 2, 1... A fost greșeala mea. Stai să zic, nu se întâmplă nimic, aștept să vină trenul. Vine un tren? Vine, nu vine. Efectiv, eu stau aici și închid episodul. La revedere! O zi frumoasă și plăcută și plină. La revedere!